Soacră mea tot vine cam des la cafele la nevastă mea. Dar eu simt că parcă vine în control. Se uită așa cam ciudat la mine. Așa că am cumpărat un ceas cu camera ascunsă de pe spionescu.ro să văd ce discută ele două cât sunt singure. Iubire, eu mă îmbrac să iau o gură de aer. Mergi cu mine? Nu, iubire, că vine mama să bem o cafea azi. Beți o cafea ieri, nu? Dar parcă ați băut și ieri. Păi mai vine și azi în vizită, că e drag de noi. Înțeleg. De mine ce părere așa? Ce pești, ce ești ca copilul ei, mândră de tine, e fiartă după tine. Înțeles. Bine, eu mă duc, vă las să vă discutați voi aici cafetele. Ok. La masa asta o să bea cu coanii cafeaua și am pus ceas cu camera acolo. Acum o să mă duc în mașină și o să ascult în timp real ce vorbesc ele aici. Bă, sper să nu supere nevastă mea pe mine că o urmăresc. Măi, mamă, dar unde e bărbatul ăsta, mamă? Pe afară. Pe afară, mamă? Dar tu vezi câte treabă are în casă? El stă pe afară? Pe curat în casă, mamă. Da, mamă, dar el ce face? El din ce câștigă banii ăștia? Păi, muncește, mamă, la laptop. La laptop? Dar ce, mamă? Hipster de la el cu sapa nu dă? Mamă, dar el de acolo și ia bani. Dar te bătu, te bate? Cum să mă bat? Ai, ce pămpălou pe mine, tactul mă bătea de mă stingea. Și atunci mi-am dat seama că mă iubește cu adevărat, măi, mamă. Păi bune. Da, îl lași că ți-am găsit eu bărbat. Ți-am găsit eu bărbat, băiatul directorului de la mine, de la salubritate. Gata, s-a terminat. Concluzia este că trebuie să mă fac directul la salubritate și să o bat pe nevastă mea până-i sar capacele din cap. Apropo, ceasul ăsta cu camera ascunsă îl găsiți pe spionescu.ro cu livrare gratuită și garanții 24 de luni. Și așa poți să afli și tu ce zice soacră ta de tine.